tutto bene. Posso andare a dare un recado? Da? Dai! Esco, Laura. Da cucine, Sofia. Ești fetele. Păi ce-ți caută ei aici? Păi de ce nu iei din mezelurile astea să-ți faci un sandwich ceva, că până vine popa ăsta... Să-i par asta sub taică tu. Tot ce fac eu aici e pentru sufletul lui, dacă n-ai înțeles. Aliluia, aliluia, aliluia. Trebuie să termine popa spectacolul și ne așezăm la masă. Dar vezi tu ce se calmează poporul după ce bagă la stomac o sarmă. Cum ai putut să fii uia așa? Ce prostie faci? Mai mamă, dar n-am făcut nimic. Gata, terminăm. Bă, ce ostră de căcat din astea. Ai zis că ar trebui închise toate bisericile și mai rău cu povestea aia veche de propagandă comunistă cu opiumul popoarelor. Păi și ce, ne-am dreptate? Ui, și de mama și de tot. Și dacă mai aud odată că aduce vorba de comunism aici în casa asta, o dau afară. Ia zi, Toni, la urmă cum e? Cu ce? E sau nu e muia Twitter? Nu, eu n-am fost ușa de biserică, că de mai greșește omul. Păi dacă te interesează așa de mult familia, de ce umbli pe la alte femei? Nesimțitule și cloșcă ordinară ce ești. Da, ce râzi, mă, rău, ce râzi, mă, ce râzi, mă, să știți că eu am venit aici și nu am venit pentru ca să aud cum se vorbește ca la ușa cortului. Vă putem să mâncăm și noi? Da, mă. Și e voie să zicem și poftă bună?